Salutare tuturor și bine ați revenit pe Fabricate Permise. Primesc întrebarea: ambreiaj înainte de frână sau frână înainte de ambreiaj? Dacă stau bine să mă gândesc, sunt de fapt 4 metode. Prima metodă, frână înainte de ambreiaj. A doua, ambreiaj înainte de frână. A treia, apăsate amândouă în același timp. Și a patra metodă, doar frână. Ei bine, când folosim fiecare metodă în parte? Primul lucru pe care trebuie să-l înțelegeți este că ambreiajul îl apăsăm în momentul în care turațiile motorului au ajuns în jurul la 1000 de rotații, da? Cu motorul la relanti sunt în jurul la 800 de rotații, da? Când motorul ajunge la aproximativ 1000 de rotații, trebuie să călcăm ambreiajul. Dacă nu ai turometru, trebuie să asculți motorul și când motorul se aude foarte încet, trebuie să calci cu siguranță ambreiajul. Odată ce ai experiență, începi să-ți dai seama când trebuie să calci ambreiajul. Bun. Prima metodă, treapta a doua, accelerez, sunt în jurul la 2000 de rotații, frână înainte de ambreiaj. Am un obstacol în față, frânez ușor, turația motorului în jurul la 1000 de rotații, nu a fost nevoie de ambreiaj deocamdată. Merg în continuare, sunt la 2000 de rotații, frână înainte de ambreiaj. Urmează să mă opresc, că am un stop în față, frânez ușurel. În ultimul moment ambreiaj la podea, frână și m-am oprit. A doua metodă, ambreiaj înainte de frână. De exemplu, când mergi în coloană, sunt în treapta 1, am 1800 de rotații, mașinile din fața mea opresc, am luat de pe accelerație, mi-a scăzut până la 1000 de rotații, ambreiaj la podea, frână. Trec pe accelerație, dau drumul ușor la ambreiaj, accelerez ușor, iar sunt la 1500 de rotații, 1800, mașinile din fața mea încetinesc, am luat de pe accelerație, ambreiaj la podea, frână. Dacă nu calc ambreiajul înainte de a călca frâna, atunci când sunt în jurul la 1000 de rotații, cu siguranță motorul se va opri. A treia metodă, ambreiaj și frână apăsate în același timp. Ne apare ceva brusc în față, un pieton care trece, de exemplu, prin loc nepermis sau o mașină care se bagă mai mult decât ar fi trebuit. Nu mai avem timp să apăsăm frâna, după care ambreiaj și frână. Și atunci trebuie să evităm acel pericol iminent. Ne-a apărut ceva brusc în față, ambreiaj, frână în același timp. Încă o dată exemplificăm. Ambreiaj la podea, treapta a doua. Ne apare ceva brusc în față, ambreiaj, frână în același timp și ne-am oprit în siguranță. Nu ne mai interesează pur și simplu să ne oprim oricum. Trebuie să ne oprim cât mai repede, în condiții de siguranță, și să nu lovim acel pieton care trecea prin loc nepermis sau acea mașină care ieșea mai mult decât trebuia în fața noastră. Sunt în jurul la 1000 de turații și trebuie să opresc brusc. Clar, nu am timp să calc ambreiajul înainte de frână. Le apăs pe amândouă în același timp ca să mă asigur că mă opresc fără să mi se oprească motorul. Nu calc frâna înainte de ambreiaj, pentru că atunci cu siguranță motorul se va opri. La viteza aceea mică de deplasare eram în jurul la 1300-1500 de rotații. Apăsam brusc pedala de frână, îmi murea motorul. A patra metodă, doar frână. Da? Sunt în treapta a treia acum. Merg înspre mașina din față. Nu are rost să calc ambreiaj și frână în situația asta. Ciupesc foarte ușor frâna. Urmează să mă apropii de sensul giratoriu. Retrogradăm, ambreiaj la podea, frână, treapta a doua. Dau drumul ușor la ambreiaj. Mă apropii, frânez ușor. Mi-a scăzut până la 1000 de rotații. Dacă vreau să opresc
în acest moment sau să încetinesc mai mult de atât, cum e cazul acum, ambreiaj la podea și frână. Nu aș fi călcat ambreiajul, 100% motorul se va opri. Mă apropii de sens giratoriu, sunt în treapta a doua, frânez ușor, mă asigur, nu a fost nevoie să calc ambreiajul pentru că turația motorului meu nu scăzuse până la aproape 1000 de rotații. Mașina din fața mea are pietoni, apăs frâna, nu am fost nevoit să calc ambreiajul pentru că nu m-am oprit. Turația motorului meu a fost în jurul la 1000 de rotații. Circul în coloană, păstrez o distanță suficientă față de mașina din față, sunt în treapta a doua, ciupesc ușor frâna, nu am nevoie de ambreiaj pentru că turația motorului meu a fost peste 1000 de rotații. Merg în continuare, mă apropii destul de mult, ciupesc ușor frâna fără să apăs ambreiajul. Pe ecranul de final al acestui videoclip o să vă las playlist-uri pe care vă invit să le urmăriți. Dacă vă place ceea ce fac, nu uitați, vă rog, să vă abonați. Până data viitoare, drumuri bune și conduceți cu prudență. Numai bine!